Salutare toată lumea și bine v-am găsit la... Nu pot să spun un episod. Voi face o promovare. Să nu spuneți în comentarii. Ai prea puțin abonați. Cum o cheamă, o promovare. Am destul de abonați. Nu chiar destul, dar nu-i fac un cuiva care are mulți abonați, care are puțin. Și un prieten al meu. Shit. Cu facecam-ul ăsta nu văd mai nimic. Review Gaming. Ăsta-i... Nu e asta. Ăsta e. Stați, acesta. Videoclipuri 2 abonați. O să vă pun un videoclip de Slither, da? Da. Salutare și bine v-am găsit al 3-lea episod de Slither. Nu, la al 2-lea episod de Slither. Dacă auziți niște sunete pe fundal, sunt părinții mei. Asta nu prea contă. Că n-am mai postat de câteva zile, dar am avut probleme cu școala. Mâine iar test la mate, ăsta la română. Și ar trebui să învăț pentru test și n-am avut cum să filmez, fraților, îmi cer scuze. Da. Nu o să mai pun un meter nou pentru că degeaba îl pun. Așa, să mă așez și mai. Așa. Bun. Ce scris am? Ăsta pe care să ne-l punem. Îmi place mult asta. Ok, hai să începem. Am lag sau... Nu prea am nici ăla, dar nu prea contează pentru că filmez. Da, asta e, n-am ce să fac. Mă, vreau să-l omor pe ăla. Bă, pula, cum să-l omor pe dita mai? Vreau să-l omor pe ăla, moare, jurea eu. Da, vrea tu. Mama, ăla e pe primul rând, are 28.000, fratele meu. Ok. Tu. Mamă. Aveam la... N-aveam de să-i fac. Eu de care le-am. Ce? Să fac cu om. Ok, haide, abla, pentru că filmez. Deci da. Nu spune că am și videoclipul. cam cel mai puțin la Review. omor. E unul dintre ele. Da. Opa, nu. Opa. Vrei să mă omor? Vrei să mă omor? Mă. Ce s-a băgat în fața mea, bă, om, bă. Mă din chile asta.